Salutare băieți, azi ieșim din această închisoare. Stați să dau muzica încet. Sper că mă auziți. Trebuie să-l batem pe ofițer pulă mică. Avem un offensiv, cred, exercise pe să-l batem de pe la Ikea roșie și facem o copie. Trebuie doar să mai ajungem să clicăm. Unde ești, pulă mică? Sper că vine aici. Deci trebuie să îl batem, îi dăm cheia, o dăm craft cu astea două. Nu, dacă nu ești destul de inteligent cu aia. Lasă-mă, frate. Unde te-ai dus, băi, pulă mică? Dacă nu ești destul de inteligent să fac cu aia. 41. Fac și-o până 50. Deci luăm cheia, îi dăm craft cu astea două, o să avem o copie la cheie exactă, la fel. Ca să deschidem ușa. După aia nu știu, trebuie să faci ca să ieși pe aia. Îmi dau eu seama că sunt deștept. Să-i Varvo. Sper că îl prind acum. Avem și baseball bat. Trebuie să-l găsim la ofițerul pulă mică. Deci nu poate. Poate luăm. Dacă nu are el, am velit. Hai, vine aici. Cum are coaie verde, că ai ieșit pe ușa roșie, că ți-ai ieșit pula ta? Doamne, futu-ți gura, mătii. Doamne, că ți-ai ieșit pula ta, doamne. Bă, să moară familia mea. Zici că o fac intenționat. 3 Varvo, frate. Asta lasă-mă să scap de el. Bătut de polițiști absolut degeaba. Duc. Deci pulă mică și cu Odel nu o au. Stai bine pe mine pe să. M-a făcut zgura, numai ce mi-am pierdut și asta. Mă băga mie și pulă în gura ta. Odel James. Tăna cătă în asta. Făcut rasa ta. Așa mă vede. Normal că are ceva pe mine. Futus pe măta James. E gosul pulii. Iar treceți mă vede. File. Damn. Îl iau. Îl iau cu aia. Ce pulea mică și cu Odel. Nu au. Lasă-mă, nu mâncați și pula ta. Toți aveți eu acum. Perfect. Deci între un timber, nails și cu roll of duct tape. Bă, da, ești acolo cu aia. Nu înțeleg ce are. Aparținut. Nu poți. Să-l bag pe cătă și să-l iau Grubby Pants. Am filmat. Cătă unde ești? Cătă, stai fiți lângă mine. Nails. Nu bine. Supărat pe mine ce are. 39, mâncați și pe ăsta, nici nu e față de contrabandă. Nu facem dar de mic. Am ceva de
acolo, bă, că ajung să-i bat pe toți. Bă, e roșu ăla, bă, nu e orange. Dacă era la orange, mamă, nu glumesc. Trebuie să bat și pe ăsta. Uite, orange, deci e bine, e bine. Să mergem să căutăm ăștia pe aici. Deci, duct tape, timber și cu nails. Face o armă bună. Ăla ăștia, că n-am nimic. Ciuric să lăsă. Ce pula mă vrem să nu vreau un bulk. Gata, îmi lasă-mă cu mine. Uite că nu aș face. Denis Penis ăsta. Să mai lungi băieți, mai lung băieți. Deci gura. Asta era, mă fete, iar. Nu că-i celula mea nebună. Să mai bat nici pe cătă. Bapule, eu iau armă și mai bap un polițist. James. Oare? Doamne. Cum, bă? Să mă fiu, doamne. Tu aveai James, tu te-ai îndură. N-a făcut nimic, 3 terții. Avem cheia! 30 inteligență, aici în altele. Pot să mă slot. Am 50 bă. Dacă mă prinde să iar mă. Mă urmește să mă bată. Nu! Mamă, bă, ce mamă să-mi bată. Dacă să-mi bată. Doamne, dacă am dat alea, e nebunesc. Nu ăștia pot să mă caute, că nu pot să. Pleacă băietul.
Deci stăm aici, farmăm. Băieți, cred că am trecut de 10 minute, desfilăm episodul. Facem partea a doua. Pe bun ne fac. Dar trebuie să mai farmez pe aici să fac tot ce-mi trebuie. Dacă frumos. Normal că vine jecul să fac. Futu-ți morții în tipul. Deci, la video, dacă v-a plăcut, dați și voi like, subscribe. O zi bună.